Slavă lui Dumnezeu, stai în ascunde a lucrurilor. Iar slavă împăraților, stai în cercetă a lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Astăzi aș vrea să-ți vorbesc despre o invitație specială care Dumnezeu ți-o face, cred, pentru mulți dintre voi. Este o invitație specială. Și despre aceasta aș vrea să-ți vorbesc. Dar ca să ajung să-ți vorbesc despre ea, hai să mai citim din Judecător 13. În această dimineață vreau să fac două lucruri într-o singură proteină. Și anume să vorbesc puțin despre tema care o să avem la o zi de post. Am vorbit despre asta acum ceva timp în grupul de post și în grupul de proteine, că o să avem o zi de post unde de rugăciune, unde toată lumea o să poată să vină, pentru că e o zi, nu e nevoie de cazare, o să începem de dimineața până seara. Și în această dimineață aș vrea puțin să, doar puțin să-ți spun despre ce o să vorbim, care o să fie tema, pentru că cred cu tărie în puterea rugăciunii. În același timp, cred că efectul și impactul rugăciunii este și legat de lumina care o avem, descoperirile care le avem legat de ceea ce zice Dumnezeu. Adică ce vreau să spun prin asta? Cu cât avem lumină, cu cât rugăciunile noastre sunt eficiente. Cu cât avem puțină lumină, cu atât și rugăciunile sunt ineficiente. De aceea mereu cred în puterea cuvântului și rugăciunii. Cuvântul și rugăciunii. Deci, de aceea chiar și apostol au zis, nu să lăsăm cuvânt ca să servim la mese, dar ne vom concentra, focaliza la cuvânt și la rugăciune. Aceste doi sunt un cocktail exploziv din punct de vedere spiritual. Deci, în același timp vreau să vorbesc în această dimineață puțin, foarte puțin, despre temă și apoi, în al doilea, să fie și proteine de azi care aș vrea să împărtășesc cu tine anumite lucruri care, ca și copiii lui Dumnezeu, trebuie mereu să ni le reamintim și să le știm. Deci, cu siguranță, azi dimineața nu este 10 minute, o să ai un bonus puțin, mic așa. Judecător 13 cu 3, Îngerul Domnului, 13 cu 2, n-am ajuns la versetul 3. Era un om din țara din familia Danitilor, care se chema Manoa, nevasta sa, era șterpă și nu naștea. Și am văzut împreună cu tine că la fel cum există orbirea fizică, ea ne vorbește și de o altă realitate, orbirea spirituală. La fel cum există o femeie să nu poată să nască din punct de vedere, să zic, fizic, la fel există asta și din punct de vedere spiritual. Și din punct de vedere spiritual, femei, bărbați, poate să fie atins de ceea ce pot numi sterilitate spirituală, care este un fenomen mai răspândit decât de multe ori putem crede. Mai răspândit decât cel fizic. La fel cum sunt mai mulți orbi spirituali decât sunt orbi fizic. Și am vorbit de faptul că unele batalii, balaurul vine pentru că știe ceea ce porți
în burtă, în pântec. Și va duce o luptă împotriva ta din cauza ceea ce porți tu. Nu prea unele lucruri vi le împărtășesc, altele de multe ori nu vreau să le împărtășesc. Prefer să nu. De aceea ce se întâmplă uneori, chiar când zic nu vreau să zic asta, e un alt glas care vine și zice, spune. De asta un lucru, să nu crezi că tot ce spun, spun de bună voie. Uneori prefer anumite lucruri să nu le spun. De ce? Ca să-mi fie mie mai simplu. Asta e adevărul. Ca să nu am complicații. Cum vor înțelege oamenii ceea ce spun. Și acum e unul din aceste lucruri. Poate am mai, știu că am mai împărtășit, dar nu știu dacă am împărtășit asta în proteine. Îmi amintesc o perioadă când nu eram în România, eram în Franța și treceam momente grele, dificile și nu a durat săptămâni, nu a durat câteva luni, a durat câțiva ani. Era o adevărată pustie din multe puncte de vedere. Și la un moment dat am ajuns cam la un capăt și am strigat la Dumnezeu și am zis, de ce mi se întâmplă toate astea? Cumva am zis, ok, Doamne, nu sunt perfect. Dar ceea ce văd, zici că sunt așa pedepsit ca și cum sunt, a fost cel mai neascultător. Am ajuns la un capăt și nu înțelegeam ce se întâmplă. Și în acel strigăt, o rugăciune care am făcut în primul an când m-am întors la Dumnezeu, și anume, Doamne, aș vrea să pot să te auzi, să aud glasul tău. Și în momente ca momentul respectiv, a fost critic că am făcut această rugăciune pentru că Dumnezeu a forjat urechea mea. Și când am ajuns la acest capăt, clar un răspuns, timp ce mergeam, mi-am amintesc foarte bine locul unde eram, mergeam pe jos și, știi, uneori te rogi, strigi și răspunsul nu vine atunci. Și vine în alt moment, când uneori chiar nu te aștept. Și mergeam pe jos și vine răspunsul. Domnul mi-a zis așa. Ceea ce ți se întâmplă, nu ți se întâmplă din cauza ta. Vedeți, fac o paranteză aici, eu strigam la Dumnezeu, dar ce am făcut? Și el vine și zice, ceea ce se întâmplă, ce vezi tu? Împotrivire, bătălile, ceea ce vezi tu, nu e din cauza ta. E din cauza ceea ce va ieși din tine. Și s-a dus. Asta a fost răspunsul. Acum, Dumnezeu este așa bun. A zis, ok, îți voi confirma ce tocmai ți-am zis. A două zi sau două zile după, pun, zic, hai să ascult o predică. Mă duc și pun o predică. Și pastorul, în predica respectiv, la un moment dat zice exact același cuvinte. Zice, unele lupte care le ai nu este din cauza ta, este din cauza ceea ce va ieși din tine. Și pot să-ți spun că acest lucru e valabil și pentru tine, și pentru unii dintre voi.
bătăliile care le aveți, împotrivirile care le aveți, sunt din cauza ceea ce va ieși din voi. Dar va ieși de unde? Ioan 7 cu 30 și 8. Cine crede în mine, din inima lui, vor curge râu de apă vie. Cuvântul tradus în limba română, cu inima, da? În greacă, de exemplu, în engleză nu zice din inima lui, în engleză zice din burta lui. Pentru că cuvântul tradus inima, în greacă înseamnă burtă, stomac, pântec. Acum lucrurile devin interesante. Deci Domnul Iisus poate să ne spună poate să ne dea coordonatele GPS unde în trupul nostru ies izvoarele de viață. Nu ies din ochi, nu ies din creier, ies dintr-un loc numit pântec. Cu siguranță pântec se referă la pântec cum la burtă, da? Și bineînțeles, orice lucru fizic are un corespondent spiritual. Și bineînțeles, la partea interioară spirituală. De acolo ar trebui să iasă ceva. Izvoarele de apă vie. Când Dumnezeu zice ce va ieși din tine, nu se referă neapărat sau nu numai la copii când vorbim de burtă. Se referă la ce vei produce, la ce vei naște în lumea aceasta. De exemplu, ca să mă fac de înțeles. Sunt, de exemplu, anumite societăți care le vezi de mare succes în această lume. Acele societăți au fost născute. Nu că fizic s-a dus cineva, o doamnă la maternitate și a născut societatea, dar a fost născute în sensul că cineva sau câteva persoane s-au gândit, au muncit, au avut strategii ca să aducă ceea ce era o idee imaterială la ceva material tangibil. În acel sens, au născut și au adus ceva a ieșit din ei. Și Domnul Iisus ne zice, din burtă, ies izvoarele de viață. Dacă înțelegem asta, dacă înțelegem că din burtă nu doar se nasc copii, dar de acolo ar trebui să vină izvoarele de viață, înțelegem de ce există un război împotriva pântecului. Sub diverse forme. Poți să fii conștient de el sau nu? Dar despre asta o să vorbim. O să fie temă. Pentru că dacă dușmanul, și cum vedem în Apocalipsa, Balaurul știa ce va ieși din pântec, e ceva care neapărat trebuie să distrugă. Tot așa, și în zilele noastre, și la nivelul nostru, întunericul lupta împotriva ce poate ieși din noi. Că vorbim de copii fizici, de copii spirituali, de lucrurile care le vom naște, toate astea intră în categoria ce iese din noi. Din burtă, din pântec. Unele batalii care le ai, fratele meu, sora mea, de fapt nu sunt direct legate de tine. Dar noi ne place să ne gândim, asta e, așa e, avem acel defect că totul se învârte în jurul nostru. Nu, nu, unele, de fapt, nu te lupți pentru tine.
te lupți pentru ce va ieși din tine. Și am zis că cum să lupți cu un dușman care nu-l vezi, trebuie să știi ce anume urmărește. Și când înțelegi că cel rău urmărește să facă că pântecul nostru să fie, cum se zice, hai să zic steril, să folosesc cuvântul steril, că nu cunosc dacă șterpă la masculin, cum zici, la șterpă, în fine, hai să folosesc steril. Deci, vrea ca pântecul să fie steril. Adică, să nu aducem, să nu naștem în lumea aceasta ce trebuie să naștem. Mi-amintesc cuvintele un om foarte înțelept care a spus așa: locul cel mai bogat, unde vei găsi cele mai mari bogății, într-un oraș, într-o țară, este cimitirul. Și o să te întreb, dar de ce cimitirul? Și el zice, pentru că la cimitir vei găsi cărți care n-au fost scrise, invenții care nu au fost făcute, cântece care nu au fost cântate, performanțe sau lucruri care nu au fost făcute. Pentru că acel om, observând oameni, a ajuns la concluzie, mulți oameni mor înainte să nască, să scoată toate comorile care trebuia să le aducă în viața aceasta. Ca să-ți dau o imagine, gândește-te dacă un om cum este un evanghelist, cum este Billy Graham, ar fi trăit doar o viață de creștin de duminică. E mântuit. Trăiește o viață plăcută lui Dumnezeu. Dar nu s-ar fi dedicat evanghelizării. Deși era chemarea lui. S-ar fi dus la cimitir și acolo avem un mare evanghelist care niciodată nu a devenit o bogăție nefolosită. În sensul ăsta, cimitir e locul cel mai bogat. Zice acest om. Și de ce mulți oameni poate să ajungă la cimitir fără să nască toate comorile care puteau să le nască în lumea aceasta? Pentru că există un război împotriva pântecului. Viața este mai întâi spirituală. Să zic asta din nou. Viața este mai întâi spirituală. Dacă într-o anumită măsură dușmanul a reușit să atace pântecul tău. Aici, când zic pântec, mă refer și la bărbat și la femeie. Lucrurile care trebuia să vină, n-au cum să vină până această problemă nu este rezolvată. De aceea Biblia zice despre mama lui Samson, era ștearpă, care era o stare, ceva era cu pântecul ei și nu putea să nască. Deci până nu se rezolva asta, nu putea să nască. Ce părere ai? Cum te-ai un om creștinătate asta în zilele noastre moderne? Ce părere ai? Crezi că fiecare creștin aduce la Hristos oameni care trebuia să educă la Hristos? Sau mulți se duc la în ce și n-au adus oameni care trebuia să educă la Hristos? Când suntem obișnuiți să stăm pe bani și să ne gândim evangelizare pentru așa zis misionar. Noi susținem financiar, dar gura noastră tace. Vecinii cei din rudele noastre poate să se duc în iad, noi tacem, nu deschidem gura că sunt evangeliști, noi mai sprijinim financiar, așa participăm noi. Mentalitatea asta e dracească. Îmi pare rău să zic asta. Că va trimite mulți oameni în iad. Mulți oameni vor fi pierdut.
Pentru că unul, în loc să vorbească, se gândește, a, pe, dacă am sprijinit un misionar, asta e participarea mea a mărturisirii Evangheliei. Nu e adevărat. Trebuie să-ți deschizi gura și să mărturisești și tu. Că evanghelistul care se duce stânga-dreapta nu are acces la rudele, la prietenii tăi, la colegii tăi. Și tu ai acces. Femeia din Samaria a avut o experiență cu Domnul Iisus, s-a dus și a spus. Îndrăcitul a avut o experiență cu Domnul Iisus, a vrut să-L urmeze pe Domnul Iisus, Domnul Iisus a zis, nu, du-te la tăi. În ținutul ăsta oameni m-au izgonit, dar tu rămâi aici, du-te și spune-le ce ți-am făcut. Te întreb, la ce școală misionar a fost îndrăcitul? Ca să se ducă să-L mărturisească pe Hristos. Ce teologie a făcut ca să se ducă să-L mărturisească pe Hristos? Dumnezeu să ne ajute. Când deja un creștin crede această falsă învățătură, pântecul lui este atacat. Nu va aduce la viață lucrurile care trebuia să aducă la viață. Oh, Seigneur. Ok, va trebui să m-apropie de încheiere. Aș vrea să citesc încă două versete și voi încheia. La ce mă referam când vorbeam de o invitație specială? Ok. Coloseni 1 cu 6 zice așa. E 1 cu 6 sau imediat 1 cu 16. Zice așa. Pentru că prin el au fost făcute toate lucrurile care sunt în cerul și pe pământ, cele văzute și nevăzute, fie scaune de domni, fie dregători, fie domni, fie stăpâniri. Toate au fost făcute prin el și pentru el. Când Biblia aici vorbește, fie scaune de domni, fie dregători, fie domni, fie stăpâniri, ai vorbește despre ființe, despre fapturi create de Dumnezeu. Dar creat fiecare cu rangul lui. Totul în împărăția asta, totul depinde de rang, de scaun, de poziție. Și dacă și copiii lui Dumnezeu vrei să ignori acest lucru, multe lucruri vor rămâne închise pentru tine. Pentru că în această împărăție, Dumnezeu a creat lucrurile într-o ierarhie. Este un motiv pentru care scaune de domni vin înainte de dregătorii. Dregătorii vin înainte de domni. Și domni vin înainte de stăpâni. Și nu ai cum să ignori acest lucru. Nu ai cum. Chiar dacă vrei, nu ai cum. Am zis încă două texte. Celălalt text, imediat o să înțeleg de ce am citit cel din textul din Coloseni. Apocalipsa 4. După aceste lucruri m-am uitat și iată că ușa era deschisă în cer. Glasul cel din tip pe care l-auzisem ca sunetul unei trâmbițe și care vorba cu mine mi-a zis, suie-te aici și îți voi arăta ce are să se întâmple după aceste lucruri. Aici Ioan vede o ușă deschisă în cer. Nu el a deschis-o. Biblia zice, bate și vi se va deschide.
tu bați, cereți, vi se va da, căutați, veți găsi, bate și vi se va deschide. Tu bați, dar nu tu deschizi, ti se deschide. Ușa a fost deschisă în cer și un glas i-a zis, suie-te aici. A primit o invitație. Și s-a urcat la o înălțime, la un nivel, unde s-a arătat lucruri deosebite. Aș vrea să-ți spun lucrul următor. Există dimensiuni. Ți-am vorbit de ierarhia aceasta. Există dimensiuni care nu ai cum să intri doar prin eforturile tale. E imposibil. Există dimensiuni unde ai acces doar dacă cineva care este deja acolo îți deschide ușa și îți face invitație. O, sigur, căutarea ta, eforturile tale pot determina că la un moment dat, ok, tu chiar caut, tu chiar vrei, hai să te invităm. Și putem vedea asta în Biblie, în viața, de exemplu, lui Corneliu. Chiar voia ceva, își dorea ceva și a venit înger și a deschis ușa. În sensul că i-a zis exact ce cine, pe cine trebuia să cheme. Sau Daniel care se roagă și vrea să înțeleagă, vine îngerul, Gavril și zice, am venit ca să-ți explic, să-ți dau înțelegere, să înțelegi și i-a deschis ușa la un alt nivel. Dar a venit cineva să-l ajute, să-i zice, ok, te ajut acum să înțelegi. De ce spun asta? Aș vrea să privești corect această zi de post. Nu să zici, ah, ok, eu o întâlnire. Nu. Aș vrea să vezi, pentru că cred că pentru unii dintre voi, nu pentru toți, dar știu în Duhul meu, pentru unii dintre voi, este o invitație specială din partea lui Dumnezeu care vă zice, aș vrea să te mai urci. Uneori, poate va veni Gavril la tine să-ți dea înțelepciune și înțelegere să te urci la alt nivel. Alte ori, Dumnezeu te va chema la o zi de post. Și asta este invitația lui să te urci mai sus. Așa că sâmbătă pe 18 noiembrie, noiembrie am zis bine, da. Dacă o să mai fim în viață, dacă o să mai trăim, ai această invitație. Să vii și să te mai urci o treaptă sus. Dumnezeu să te binecuvinteze și pentru încheia îți spun roagă-te, roagă-te pentru acea zi, să fie o zi unde cu adevărat să le putem urca la o altă treaptă, că totul e legat de poziția noastră. Degeaba sunt la nivelul 1 și îmi doresc lucrurile care se întâmplă doar la nivelul 5. Nu funcționează așa. Va trebui să mă urc la acel nivel dacă vreau să trăiesc lucrurile care se întâmplă la nivelul respectiv. De aceea există ierarhie. De aceea există scaune de domni. Stăpân, dregătorii și stăpânire. Domni și stăpânire și așa. De aceea există ierarhie. Pentru că cel care, de exemplu, scaune domnici, poate să facă ceea ce, de exemplu, stăpânirea nu pot. Pentru că e funcție de ierarhie. Și aici e paradoxul. Mulți zic, vrem mai mult din Dumnezeu, vrem nu știu ce, vrem, Doamne, să lucrez mai mult, vrem nu știu ce. Dar nu vor să treacă la altă treaptă. Vor să rămân exact la plafonare unde sunt. Nu funcționează așa.
dovada trec ani și deși rugăm acele rugăciuni, vrem să creștem, vrem nu știu ce, trec 3 ani, 5 ani, 10 ani, suntem tot la același nivel. De ce? Pentru că până nu înțelegem că trebuie să ne urcăm la o altă treaptă, trăim același lucru. Așa că roagă-te, Dumnezeu să ne ajute să ne urcăm. Dar cred că Dumnezeu așa de puternic că într-o zi poate să ne ajute să ne urcăm. Și roagă-te, dacă o să ai pe inimă, și pentru mine, Domnul să mă întărească, Domnul să-mi dea cuvânt și Domnul să-mi dea putere. Mulțumesc mult! Dumnezeu să te binecuvinteze!